Cătălina, bună seara Bună seara, Ghenadie! și salutăm toți cei care ne urmăresc. Astăzi suntem Cătălina împreună pentru a vă propune o sesiune de investigație interesantă. Ca de obicei, tema Cătălina nu o cunoaște, dar în câteva minute Cătălina ia-ți poziția cea mai comodă pentru corpul tău și relaxează-te. Inspiră și expiră de câteva ori profund. Voi număra descrescător de la 5 la 1 și în timp ce eu voi număra, corpul tău se va relaxa. 5. Simți cum corpul tău începe să se relaxeze. Din ce în ce mai mult. Cu fiecare respirația ta, cu fiecare cuvânt al meu, 4. Simți o stare plăcută care ți inundă tot corpul tău. Plăcere. 3. Împreună cu relaxarea, corpul tău tot mai mult și mai mult se îngreunează. Este greu. 2. Nimic nu te mai deranjează. Auzi doar glasul meu. Liniște. 1. Ești relaxată total. Ești detașată total. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Cum îl vizualizezi? Este o energie foarte relaxată,
Nu văd interferențe sau altceva. Factori care ne-ar împiedica să efectuăm sesiunea lipsesc, da? Da. Ne ridicăm la 3 frecvențele proprii și nivelul energetic până la maxima posibilă. 1, 2, 3. Acum te conectezi doar la informația corectă legată de muntele Atos. 1, 2, 3. Deci îmi vine așa cumva, e o imagine neașteptată, știi, în momentul în care ai pronunțat. Efectiv, am avut imaginea muntelui, dar imediat a apărut în față imaginea unui demon. Un demon foarte mare și am senzația de trăire predominantă de viclenie. Un demon foarte viclean. Este, l-am văzut efectiv în fața muntelui. Deci ca și cum ar fi reprezentarea muntelui. Am așa un fel de conversație că el acum știe este interpus între uh, ceea ce am eu ca reprezentare muntele, știi? Și îi zic că vreau să văd exact ce este acolo, știi? Și cum mă duc eu să văd ba pe o parte, ba pe alta, tot așa se duce, știi? Ca și cum ar vrea să-mi obtureze informația. Ce informație primești legat de el? Din ce cauză ne stă în calea? E un fel de păzitor al secretelor muntelui care se află în subsol. Deci nu în ceea ce se întâmplă la suprafața muntelui sau, mă rog, în ceea ce se știe la nivel fizic, ci ceea ce informația care este în subsolul muntelui. Cum se numește acest demon? Eridur? Eridmun? Eridur. Îmi permit să vorbesc cu el? Da? Eridur? Ce faci, frate, aici? Salut! Suntem frați? Nici nu știam. Ai, toți care vin aici sunt frați. Mm. Știi, am o întrebare. Din ce cauză vrei să ne împiedici pentru a studia muntele? Păi nu e de joacă ceea ce se întâmplă aici. Dar îți dai seama că ne-ai trezit interesul și mai mare cu prezența ta. Eu fac ceea ce am de făcut, nu ceea ce știți voi că Aceasta trebuie este să misiunea faceți. ta? Normal. Și mi-a făcut-o destul de bine până acum. Ești pentru noi un ghid? Dacă vreți, dacă pot, dacă mi este permis. Păi eu îți permit.
Ce vrei să afli? Să aflu câte ceva despre munte. Mi-e interesant. De ce e mai interesant decât că este sfânt? Nu ai nimic de aflat în plus. Păi, spune-mi și mie, de ce cauză este considerat sfânt? Sau chiar este sfânt? Și noi Este nu știm? sfânt, este sfânt pentru cei ce cred că este sfânt. Și cel care nu crede, de al de mine, Dar tu de ce nu crezi? păi încă nu m-ai convins, vreau să mă convingi. Dar nu trebuie să te conving eu. Dar cine trebuie să o fac? Dumnezeul tău? Dumnezeul meu? Da? Eu singur sunt stăpânul pe mine. Atunci nu ai ce căuta aici. Aici vin numai cei care cred în Dumnezeul lor. Și cine e Dumnezeul lor? Fiecare cu al lui. Sunt mulți aici zei. Sunt mulți. Ne Sunt spui și nouă ce nume mulți. au? Poate? Hai, măi, că știi și tu. Hai, spune, eu știu. Trebuie să-ți spun eu acum. Păi spune să audă toți. E interesant. Știi și tu care este, nu trebuie să ți-l rostesc eu. Bine, de când se începe istoria acestui munte? Ce poți să ne spui? Știți asta, n-aveți nevoie de la mine. Mai vrei să știi altceva mai interesant? Mai interesant, ce poți să ne spui tu? Păi nu știu, tu pui întrebările, eu îți Păi răspund te dacă vreau. întreb, de când se începe istoria muntelui? De când Și e omul pe pământ? de când e E un pe foarte pământ? simplu. Și care sunt enigmele acestui munte, legat de locul de unde e situat el, rocile care îl formează sau poate careva metale, cristale. Ce îl face Hmm. deosebit? Le face neputința omului. Vin cei care vor să-și lase sufletul aici. Și cred că obțin vindecare și conexiune cu forțe superioare. Ce proști! Dar sunt mulți, Păi știi? asta, proști, dar mulți. Sunt mulți. Din ce în ce mai mulți. Înseamnă că cineva își face treaba bine. Și cine Și e? Da, spune. nu-ți mai spun. Cine e, se socoate ierarhul principal aici? El ce este, tot ce este. Și vrei să-mi spui și un nume? Nu, pentru că îl știi. De ce trebuie să-ți mai zic eu? Păi spune-l să-l audă și cei care vor privi sesiunea noastră de investigație. Nu, nu ți-l spun. Îl știu și ei. Când spui Dumnezeu, spui totul. Așa cum și-l închipuie fiecare. După credințele lui lor, fiecare după ce li s-a inoculat. Biserica este mare. Aveți de unde alege și ați ales fiecare pe drumul fiecare dintre voi. Spune, Ăștia aleși care vin aici, li se pare că l-au prins pe Dumnezeu din picior. Dar nu e chiar așa. Doar o iluzie. Trăiesc într-o iluzie, dar noi ne facem treaba. și Noi ne vedem de ale noastre, voi vedeți de ale voastre. cine creează iluzia asta? Sau ce creează iluzia asta? Neputința voastră. Neputința. Neputința să aveți încredere în voi. Vă trebuie totdeauna zei la care să vă închinați, să aduceți ofrande, să vă lăsați familii, să vă lăsați soții, copii, pentru a obține iertarea și iluminarea. Mamă, ce de tâmpiți! Spune, Cu femeile n-am reușit, vezi tu? din ce cauză? Bărbații au fost cam ușor de dus de Din nas, ce da, e bine cauză așa. femeilor le este interzis accesul pe muntele Atos?
Ele sunt mai intuitive și mai deștepte în chestiuni din astea. Pe bărbații duce așa cu zăharel. Doar din cauza asta? E principalul motiv. Sau poate energia feminină cu cea masculină pot obține niște efecte mai Nu, turma de aici periculoase doar pentru pe... voi? Nu, turma de aici e doar pentru bărbați. E mult mai ușor De de unde, dresat. de unde provine denumirea de Atos? Sau poate e un nume de a căruiva zeu? Nu, este o simbolistică, dar nu ți-o zic eu ție. Păi, de ce nu vrei să-mi spui? Nu ți-o spun. Și uite, dacă o să număr până la 3, cu cât mai mult o să vreau să aflu eu, cu atât mai mult o să-mi spui tu. 1, 2, 3, Nu, nu ți-o zic. hai. Nu ți-o zic și pai. Păi să chem pe stăpânul tău, să-mi spună el. Nu pot să chem pe nimeni. Eu știu ce am de făcut și ceea ce pot să fac. Atât. Bine, uite, la 3 formez o sferă de energie vibrațională foarte înaltă, absolutului, și ți ofer, informată cu dragoste, cu lumină, 1, 2, 3, Mie trebuie dragostea ta și lumina ta. ia-o, Nu, e pentru mersi tine. de treabă. Nu-mi trebuie. Eu Bine, mă hrănesc cu din altele și nu-mi trebuie. bine, la 3 mă leși cu Cătălina, 1, 2, 3, Cătălina, deconectează-te, deconectează-te, cum te simți? Bine, interesant. Interesant când te ascultă un demon, așa? Da, dar nu avea o energie foarte grea sau Mhm, mhm. manipulatoare, deci era foarte de pus așa pe șoti și da. Uh, Și totuși, ce informație îți vine despre faptul că ne-a întâlnit? Îi întâlnesc pe toți sau pe cei deosebiți, în ghilimele, Um, pentru el sau pentru ei? nu, văd că are un rol de a proteja de uh, intruși, să-i zic așa, nu neapărat de cei care vor să obțină informații de acolo, ci chiar de persoane fizice care ajung acolo, dar care au intenții să dezvăluie din, din secrete, nu neapărat din secrete, ci din ceea ce se întâmplă acolo sau de persoane pe care le văd că sunt capabile, după ce trec prin ceea ce se întâmplă într-o perioadă în care stau acolo pe muntele Athos, că pot ajunge la o conștientizare a realității de acolo, ca și cum perioada în care se stă acolo duce la o creștere a conștientizării pe care ei, monahii de acolo, o consideră periculoasă pentru ceea ce vor ei să lase să se înțeleagă. Se întâmplă în momentul în care trăiești o bucată de timp în acea energie a muntelui și a ritualurilor care sunt acolo. Cătălina, la 3
vezi clar toate energiile legate de acest munte. 1, 2, 3. Cum găsești această energie? Ce culoare, ce Mm, densitate are, ce formă are? Deci mi-a apărut ca un e concav ăsta, nu? Ca o energie concavă care există deasupra muntelui și este de o culoare roșiatică, roșu aramă, ca un metal topit. Uh, Iar această energie, acum o văd mai bine, este ca o sferă, deci doar bucata de sferă așa. Deci doar o semisferă, Emisfera de jos, da? da, doar aia de jos, da, care o văd deasupra muntelui, iar din partea centrală a ei văd că se coboară în munte. Deci ca și cum această energie adună în centrul ei toată, toată forța și o coboară în adâncul muntelui. Forța cui? Forța vitală a tuturor celor care trăiesc acolo în mod constant, dar mai ales a celor care vin pentru perioade scurte de timp. Cătălina, la 3, primește informația despre faptul când o persoană citește ceva informație despre acest munte, există o conexiune în acel moment cu energia muntelui. La 3, 1, 2, 3. Există o conexiune la nivel de informație, dar intensitatea acestei conexiuni este dată de starea în care se află persoana respectivă și de nivelul de evoluție, să-i spunem așa, pe care îl are la momentul în care ia contact cu informația despre muntele Athos. Văd că mai degrabă decât citirea efectivă a unei informații de mai mare impact este un obiect care este adus de acolo, un obiect care ajunge să aibă contact cu persoana respectivă, fiind încărcat cu energiile de acolo, uh, impactul pe care îl are asupra persoanei este mult mai mare. Este o preprogramare a acestui obiect. Nu, din ceea ce văd eu, nu. Doar că este încărcat cu informațional cu energia locului. Îi focusează doar Da, nu văd mentalul, că da? este, da, nu văd că este informat, cum să zic, direcționat, adică în momentul în care se ajunge la anumite persoane să existe un fel de stimulare a dorinței de a ajunge acolo. Nu simt asta. Mhm. Doar că energia locului fiind de așa natură, rezonează cu anumite persoane
mult mai puternic decât cu altele. Cătălina, la 3 regresează în trecut până la momentul când nu erau pe munte nimeni. Unu, 2, 3. Da, Îl vezi? da. Studiază energetica lui la 3, 1, 2, 3. Ce vizualizezi? Văd o activitate internă în interiorul muntelui, ca niște forțe magnetice. E- simt acest munte care ar avea o putere, o forță de a chema suflete să stea pe acest munte. Nu e, e ca și cum îl simt ca un munte viu, dar acest viu, energia pe care o simt eu, transmisă, nu e o energie a reliefului în sine sau a electromagneticii locului. Ce-i provoacă acest magnetism? Studiază internul muntelui. La 3, 1, 2, 3. Ce generează acest magnetism? Deci văd niște turbine care, care se învârt în interiorul muntelui. Deci văd cumva circulat în interiorul muntelui. În munte undeva, dar în adânc, este ca o, Mecanism? o prăpastie așa, da, ca un fel de gaură neagră, deci cam așa o văd, care atrage energia celor turbine într-un singur loc. Focusează? Deci acum, da, o focusează. O atrage Uh, fo- focusat, vreau să zică, da? da, e o entitate care se hrănește cu tot ceea ce se captează din această rotație individuală și apoi comună. Această entitate O văd ca deci o vedeam ca un fel de, o să-i spun așa, ca să o asemuiesc cu ceva ca o caracatiță de o culoare gri, petrol închis, dar nu pot să o identific cu animalul, e doar ca formă. Uh, dar după aceea a luat forma unui cub foarte, foarte fin, foarte dur și foarte fin. Am percepția că în acest cub e ca un cub din ăla rubic. Deci mhm, cam așa îl văd, numai că ceea ce percep
este în interiorul lui. Deci culorile alea pe care noi le vedem diferite la exterior, eu le văd în interior, iar mișcările care se fac uh, în, uh, în interiorul acestui cub sunt determinate de intensitatea energiei care este captată prin sistemul ăla de turbioane care ajung într-un punct comun. Această entitate de cât timp se află în acest loc? Deci eu văd acum, când ai pus întrebarea, acest cub este ca un mecanism, știi, ca un mecanism din acela antic care, prin anumite poziții, ajungea să deschidă o cetate. Deci asta îmi vine ca simbolistică. A existat tot timpul de când a fost pământul. Este ca un mecanism care ca și cum ar căuta combinația potrivită care să deschidă. Dar știi ce vrea să deschidă? Am senzația că vrea să deschidă o, o nouă dimensiune a Pământului. Vrea cine? Cine anume are așa intenții? Mi-a părut foarte clar uh, numele lui Iahve și entitățile care sunt în spate. Um, un fel de mecanism cifrat care, în momentul în care se găsește combinația potrivită, va face ca Pământul să treacă într-o altă dimensiune. Aceasta e informația care îmi vine. Dimensiune mai înaltă sau dimensiune mai joasă? Mai joasă, Mai joasă. mai joasă. A fost cândva așa o dimensiune a Pământului? Mai joasă? A fost, dar nu există termen de comparație, pentru că combinația de frecvențe la care a ajuns Pământul acum și uh, ceea ce se vrea scăderea ei, scăderea frecvenței Pământului, nu poate să ajungă uh, la ceva ce a fost în trecut. Adică chiar dacă ajunge la o frecvență care este similară, condițiile care acum sunt diferite de ceea ce era în trecut. Dar senzația este că se vrea cumva uh, uh, scăderea în vibrația Pământului. Care este frecvența acum, la moment, Unde? a cubului? A cubului? Da? Sau frecvența Pământului, ca să fim, are ceva legătură cu frecvența Schumann? Nu, nu chiar. Nu, e o chestie, cum să ți explic eu?
Frecvența asta la care vrea să se ajungă este cea la care populația să fie atât de ușor de manevrat, de manipulat, uh, tocmai printr-o credință absolută a, într-un, într-un zeu care este atotputernic, care știe ce este mai bine pentru tine, dar este o situație în care uh, se obține acest lucru prin persoanele care ajung acolo, care au niște stări, să le numim superioare de conștiință, adică simt divinitatea aceea la un nivel mult mai puternic decât îl simt în viața normală, dar tocmai pentru că se produce această conexiune cu așa zisă divinitate, se produce alimentarea acestui cub cu o frecvență exact invers. Știi? Adică cu cât starea de uh, exaltare, să zic așa, a persoanei este mai mare, cu atât alimentarea acestui dispozitiv, să zic, este mai puternică. Ce Deci e un fel de manipulare pe energie pozitivă care alimentează pe negativ. Nu știu cum să-ți Care explic. este mecanismul de transmutare a polarității energiei din pozitiv în negativ? În momentul în care se trăiesc aceste stări de exaltare mistică, să le zic Mhm. așa, uh, de fapt, partea subliminală, sufletul persoanei respective, este împinsă în afara corpului. Cu cât exaltarea este mai mare, cu atât se pierde mai mult, mai mult suflet. Iar acest suflet în starea aceea de vibrație foarte înaltă sunt captate știi că-ți povesteam eu de tupioanele alea Mhm. care sunt așa, efectiv sunt extrase și distribuite în conul acela comun care se duce în cub. Deci asta este mecanismul dintr-o stare de exaltare foarte mare, de o vibrație foarte mare, că partea subliminală se detașează de corp Mhm. și corpul rămâne aproape gol Ce, pro- de ce provoacă starea asta de exaltare însăși structura muntelui sau care e este, da, este și în energetica cumva a muntelui, dar și în ritualurile care se fac acolo, care produc un fel de hipnoză în masă a, în momentul în care persoana efectiv se rupe de la viața reală. Deci se ajunge acolo pe munte și intră într-o altă realitate în care se întâmplă lucruri atât în fizic, da? Cât și în energetic, cât și în emoțional. Iar în momentul în care se ajunge acolo, uh, când ajungi într-o comunitate din asta care ea este deja programată să facă, să simtă într-un anumit fel, persoana intră în acest stil de programare și efectiv
uh, ajunge să trăiască într-o modalitate care este total diferită de realitatea din care el este obișnuit. Cătălina, acesta este secretul pe care nu vroia demonul să ne-l... Sau mai este ceva care este ascuns? În mare parte, da. Adică ceea ce percep eu este că se produce o extragere de suflet de la persoanele care ajung acolo, dar în același timp se produce un fel de, nu știu ce cum să-ți spun, ca o însămânțare a dorinței, hai să zic ca un implant, da? Mhm. Ca un implant care rămâne în persoană și care îl face să cedeze în mod inconștient toată viața parte din energia lui vitală. La unele persoane acest lucru se întâmplă pentru simțindu-se o nevoie de a ajunge din nou și de a trăi din nou și de a fi acolo fizic, dar la alte persoane se rămâne ca o conexiune permanentă, inconștientă, prin care se cedează energie. Viața călugărilor care se află pe muntele Atos și viața călugărilor din alte locuri au aceeași conexiune cu mecanismul ăsta de pe Atos? În- Nu, nu, nu în totalitate, dar parcă văd că există o alimentare din toate altarele, îmi vine să zic, din toate altarele unităților de cult. Nu neapărat biserici, deci văd și alte fel de organizații, îmi vine să zic, sau de locuri în care Sunt se obiecte conect. din acest loc? Sunt și obiecte, da, care fac legătura sau intenția, pentru că este cumva mitul acesta că muntele este sfânt și ăla este um, scopul fiecărui creștin de a ajunge acolo, de a se conecta acolo, cum e Meca la Mhm. musulmani. Deci cam asta mi se pare că e conexiunea. Dar asta văd că este cumva la nivel de subconștient acelor care ajung într-o stare din asta să fie conectați foarte mult cu religia ortodoxă, că la un moment dat, când ajung să fie într-o într-o stare, să zic așa, de a ajunge aproape spre, cum să zic, spre obișnuință de a face ritualurile astea ortodoxe, se produce această conexiune. Mhm. Prin ritualuri, Adică da? nu e, da, prin ritual, adică nu e neapărat la orice persoană care, să zic, se duce la biserică și face niște Mhm. când și e o chestie mecanică și apoi pleacă. Nu, deci trebuie să fie o persoană care face cu regularitate și este profund conectat cumva cu
credințele care sunt acolo. Știi? Și tot stând acolo, îi se pare normal, deci ajunge să își însușească și să devină cumva adevărul lui despre tot ceea ce se spune. Cătălina, în toate bisericile ortodoxe au loc ritualuri pentru a efectua conexiunea cu acest loc. Deci ritualul este doar o sursă de energie, conexiunea există. Oricum. Conexiunea există, pur și simplu se reînnoiește, Da, careva canalul se... da, Cătălina, la 3 spui, avem și noi cu tine părți din suflet pe acest munte. 1, 2, 3. eu nu văd. E ca și cum aș percepe că pentru unele persoane, unele suflete, există ca ca o suprafață de protecție care nu lasă să treacă mai departe, știi? Ca un fel de vid, Un câmp, ceva ca protector așa, ca un câmp, da, din partea muntelui sau din partea persoanei, din partea muntelui. din partea muntelui. Din ce cauză? Nu corespunde frecvența? Da, nu e, ca un fel de detector a, de frecvență care nu lasă să treacă decât ceea ce este, să zicem așa, benefic Mhm. muntelui. În cazul, observă la 3 o persoană care este cu conștientizarea mult mai înaltă și vezi cum reacționează muntele în acel caz. La 3, 1, 2, 3. Eu văd, când m-am conectat, deci mi-a apărut imaginea că acea persoană când a ajuns în preajma muntelui, deci înainte chiar să ajungă pe munte efectiv, a avut un accident și s-a întors. Mi-am văzut că și-a rupt piciorul, Observă știi? în Și cât metafizic, ce se întâmplă în metafizic în preajma acestei persoane? La 3, 1, 2, 3. văd că este ca exact același scut, știi? Mhm, mhm. Același scut care îi împiedică cumva pătrunderea, ca și cum ar fi un intrus, un dușman. Cătălina, Dar știi ce e interesant? Că persoana respectivă are senzația că este vinovat pentru că este un fel nu-i destoinic să ajungă, da? de lege, da, nescrisă, nu este destul de vrednic să ajungă și nu este permis să ajungă, nu este permis, da. Și totuși, care este frica de a nu pătrunde pe acest munte? Este frica de a descoperi careva informații sau careva chestii care poate aduce informații adevărate despre acest loc pseudosfânt? Nu
o percep ca pe o frică, e ca pe o protecție de a se alimenta și de a exista pe o perioadă mare de timp. Parcă nu ar fi nici... am senzația că tot ce se întâmplă acolo este într-o energie de nepătruns. Cătălina, Prea puține ar putea să intre și să din ce cauze perceapă am altceva, intrat noi? dar noi n-am intrat. N-am intrat. Ne-ar permite să intrăm? Nu, Cunoscutul nostru ne eu împiedică? n-am înțeles ce ai zis. Cunoscutul nostru, demonul nostru, Aha, de demonul. Nu, nu e el. El e o parte așa, știi, ca un acel de la ușa, intrare. știi, de la intrare, nu, în momentul în care tu întrebi, deci s-a coborât scutul ăla, știi? Mhm, mhm. Uh, Cătălina, ce mai este în sânul muntelui? Sunt careva minerale, sunt careva metale prețioase. deci, mecanismul ăla pe care îl vedeam eu ca un cub, este, nu știu, dintr-un metal auriu, dar nu e aur, e o combinație de parțial de aur și niște metale care nu știu să-ți spun, un fel de platină și alte metale care nu, nu le cunosc, nu n-aș putea să zic care sunt. Există în tabelul periodic Nu, de elemente? nu, Nu este cunoscut pe Terra, da? nu. Cine a executat acest mecanism? Cine l-a montat? Provine același mesaj. Entitățile care sunt în spatele acestui zeu, Iahve, pentru a controla și a ține sub observare și a nu scăpa din vedere o creștere a vibrației terei peste niște limite care să ducă la distrugerea acestui Dumnezeu și a conexiunii cu toate entitățile Ce se petrece care le reprezintă. în momentul de astăzi? Creșterea frecvenței proprie a Pământului. Cum influențează această frecvență a cubului? E o, o creștere a, se vrea cumva în aceeași măsură pentru a contracara această creștere a frecvenței. Și e interesant ce percep că creșterea frecvenței Terei este susținută de energia femeilor și în mare parte deci în mare parte de energia femeilor, iar în partea această de scădere a frecvenței terei se manipulează pe energia bărbaților. Știi, ca și cum
E foarte ciudat pentru că e o chestie foarte subtilă, pentru că energia feminină se duce în a se împuternici ea, pe când energia masculină se duce în a-l împuternici pe acest Dumnezeu. Parcă energia feminină nu are nevoie de o entitate la care să se raporteze, în timp ce energia masculină are această conexiune. Deși și femeile care au niște salturi de conștiință mari, sunt unele conectate la entități care, să zic așa, uh, ajută la creștere. Până la un anumit punct, când ele se împuternicesc și ajung să fie conștiente că nu au nevoie decât de a avea încredere în ele și că ele sunt forța din energia lor interioară. Dar să știi că am pierdut întrebarea, nu mai țin minte. Elena, unde este grădina Maicii Domnului? Și de ce are legătură cu muntele Atos? Deci când m-ai întrebat, mi-a venit așa că este un vas frumos. Văd că ca o, pe o, ca pe o proiecție, ca pe ca pe o hologramă, ăsta e cuvântul. Ca pe o hologramă în care a fost îmbrăcată toată povestea asta pe care ți-am Mhm. povestit-o cu entitatea, cu Dumnezeu, tocmai pentru a atrage masculinul. E mai ușor într-un fel, deși tu venerezi un Dumnezeu care este masculin, care este reprezentat ca de energie masculină, se, e un fel de, cum să spun, ca un cârlig care atrage, pentru că orice, orice bărbat, orice energie masculină este atras de energia feminină a mamei. Și asta observ eu că se manipulează pe această energie maternă. Deci nu este energie feminină de orice altă natură, dar este energie maternă. Deci e un Câte... fel Mhm. de modalitate de agățare pe ceva ce noi avem în interior, legătura dintre copil și mamă, legătura energetică. Cătălina, ce manuscrise sau artefacte sacre, considerate pierdute sau ascunse, se presupune că ar fi păstrate pe acest munte? Percep un fel de pivniță, aș putea să zic,
au, au un loc ascuns într-un adânc al muntelui. Observ niște cufere și niște suluri Mhm. ca papirusurile, dar nu le văd din hârtie, deci văd doar partea exterioară dintr-un fel de... Nu sunt toate la fel. Unele le văd din lemn, inscripționate, cumva sculptate, cu pietre prețioase, deci văd pietre prețioase verzi, îmi vine să zic că smaralde. Uh, și sunt unele care sunt dintr-un metal care este asemănător cu plumbul, deci culoarea aceea și parcă au altă consistență, sunt grele față de celelalte care sunt din lemn. Deci asta mi-a atras atenția, sulurile astea. Uh, Mai sunt și careva artefacte sacre cunoscute. Am percepția că sunt niște cărți care, de fapt, nu le văd că sunt scrise cu ceea ce știm noi ca litere. Văd, percep un fel de mai mult de desene care au în ele informații referitoare la trecutul Pământului. Au un fel de istorie care nu s-a descoperit. Nu, deci am senzația că aici este o parte dintr-o, dintr-o colecție care, care există și în alte părți. Parcă aici a ajuns doar o parte care a putut fi salvată din, dintr-o colecție mai mare. Biblioteca din Alexandria. Da, asta era. Acolo m-a dus cu gândul la biblioteca din Alexandria. Cătălina, la 3 atinge aceste suluri, aceste cărți. 1, 2, 3. Extrage la 3 informația din ele. 1, 2, 3. M-am apropiat, n-am putut să le ating. Nu Deci ai doar, putut? nu. Deci doar m-am apropiat și a fost ca știi, ca o energie din asta, așa, ca particule de aur ca desene animate, știi, Mhm. care erau. Am avut o senzație foarte ciudată în corp de, nu știu cum să ți-o explic, de grea și ușoară în același timp, ca și cum Protecția corpului tău? nu, era doar o senzație de percepție, nu era de protecție, era ca și cum acolo este, când am intrat în contact, era ca și cum ar fi un adevăr atât de simplu, dar atât de greu atât de simplu pentru suflet, dar atât de greu de înțeles pentru minte. Mhm, mhm. Deci asta a fost senzația pe care am perceput-o. Cătălina, la 3 mergem în acel loc și în acel timp când toate aceste cărți
Aceste suluri au fost împreună. 1, 2, 3. Unde ne aflăm? Biblioteca din Alexandria? Nu, suntem în afara ei, încă n-au Mhm. ajuns acolo, Până ajunge, da? da, până ajunge. Uh, Am o vizualizare a unui spațiu, a unui pământ care nu pot să ți-l descriu în cuvinte, adică încerc să ți-l descriu, dar este ceva ce parcă nu este real, așa cum știm noi pământul. Este o, un fel de civilizație în care se trăiește la un alt nivel. Este Atlantida? Este cumva legată de ceea ce știm noi cu Atlantida, adică simt energia aceea, deci nu este legat de cum o văd eu, sunt niște fel de construcții foarte Mhm. performante, pot să zic, adică arată într-un alt fel decât orice construcție știm noi clasică, dar este o energie, știi, ca într-un basm. Asta este Mhm. cuvântul. Mhm. Energia aceea de nereal, de armonie, de, de unitate cumva. Deci este o energie foarte lină, Mhm. unde nu simt conflict, nu simt distorsiuni emoționale Și mentale. și nici mentale. Da, e armonie totală. Cătălina, la 3 atingem aceste cărți, suluri, această bibliotecă, această colecție. 1, 2, 3. Extragem la 3 toată informația. 1, 2, 3. Am extras. Nu. Deci în momentul în care m-am apropiat, deci le-am văzut efectiv cum s-au dus în bibliotecă, știi? Uh, Am foarte clar senzația că de aceeași protecție care o simțisem anterior, acel câmp, acel Protecția câmp, protecție provine de unde? invizibilă. Protecția este programată din start la momentul când este aceste cărți editate, scrise, sau este Uh, mai târziu când ele sunt adunate în bibliotecă? Nu, deci protecția este dată de nivelul de cunoaștere, de cunoștințe care sunt acolo. Asta îmi vine să-ți spun. Mhm, mhm, E, altfel n-am cum, nu știu cum mhm. să-ți explic. În eventul accesul la informație este direct proporțional cu nivelul de conștientizare a celui care vrea să facă cunoștință. Da, Cătălina, la 3 ne întoarcem la Atos. 1, 2, 3. Ce ritualuri secrete se înfăptuiesc aici pe muntele Atos, care nu este cunoscut în afara muntelui?
Deci nu percep ritualuri diferite de ceea ce se întâmplă în afara muntelui, doar că aici se produce acea extracție mult mai rapid și mult mai eficient. Uh, Mare parte din cei care slujesc acolo nu sunt conștienți de ceea ce se întâmplă. Percep stările pe care le trăiesc ca pe niște ridicări de frecvență, de uniune cu un Dumnezeu care cred ei că este posibilă doar prin curățenia gândurilor și a corpului. Cătălina, acest cub are legătură cu cubul din Meca, Bă, nu, cu Saturn, nu, cu planeta Saturn. nu. Ce fel de produse se confecționează pe acest munte? Tot ceea ce se produce acolo este informat cu acea energie a muntelui și acel miraj al, al locului sfânt, unde ajung doar cei care merită și care sunt aleși și ca informat cu un fel de energie care produce o exaltare, mai ales la persoanele care ajung să dețină orice obiect care ajunge de acolo și li se pare că este un lucru ieșit din comun. Entuziasmul și mulțumirea pe care o trăiesc în momentul în care iau contact cu orice obiect, produce acea conexiune pe care o văzusem și la cei care au stat acolo, ca și cum s-ar produce un mic implant care rămâne, care duce la o conexiune și o cedare de energie. Sunt obiecte de Ulterior, cult? pot fi și obiecte de cult, dar văd și altfel de obiecte. Ce anume? Adică nu obiecte, văd produse alimentare. Alimentare. Mhm. De ce unele guverne și organizații manifestează interes suspect față de muntele Athos de-a lungă istorie?
Pentru unii a fost ca o redută care se dorea cucerită pentru a demonstra că nu este atât de invulnerabil. Nu știu, văd un fel de uh, bărci din astea spaniole care ar fi dorit să cucerească muntele. Asta în trecut, deci nu e ceva Catolicii? recent. Uh, da, da, nu, dar nu o simt că era o chestie legată de neapărat de ortodoxie sau de catolicism, ci de faptul că de a demonstra că nu sunt de necucerit. Asta e, adică că se poate pătrunde chiar și cu forța. Adică regulile că nu se poate pătrunde decât dacă ți se dă voie, știi? Cam asta percep aici cu aceste corăbii. Bine, cum își asigură călugării hrana și resurse necesare, având în vedere că locul este izolat? E, e relativ izolat, adică în zilele noastre este o mult mai mare conexiune cu lumea exterioară față de cum erau în trecut, când trăiau aproape fără mâncare, doar cu ce reușeau să găsească în natură. Acum văd că este o mult mai multă conexiune cu lumea exterioară. Este doar Îmi pe cale vine maritimă? uh, maritimă în cea mai mare parte. Are careva tuneluri secrete? Tuneluri nu vedeam. Aveam senzația că sunt un fel de aprovizionări și aeriene, Mhm, dar numai în anumite părți ale muntelui, deci nu peste tot. Parcă ar trebui să permit condițiile atmosferice, un fel de combinație de curenții de aer, cât și curenții maritimi. În fine. mhm. Uh, deci acum nu mai văd că sunt chiar așa de izolați. E o, o activitate mult mai intensă decât era în trecut, tocmai de la acest fel de atragere în, într-un fel de pelerinaje, de a trăi o perioadă chiar și scurtă de timp acolo, ca un fel um, de, de activități inițiatice în a te întâlni cu, cu Dumnezeul din tine. Cătălina, sunt careva legături energetice cu alte locuri de pe pământ? Energetice nu văd. Doar acele conexiuni care sunt cu toate, Entitățile, da? da, cu toate entitățile. Mhm. Care este cauza că mulți politicieni
fac pelerinaj pe acest munte. Sunt diferite motive. Unii o fac pentru a primi bile albe la ca și cum ar fi ceva ce mm, merită o atenție deosebită și le dă o aură de om, om care este agreat de Dumnezeu Le schimbă statutul. și îl șlefuiește mai degrabă și îl poleiește. A Trebuie... devenit Mhm. cumva chestia asta că ești un om religios să fie exploatată ca și cum ar fi o calitate neprețuită. Sunt legături dintre organizațiile secrete, masonerii și altele cu Muntele Atos? Nu percep. Îl văd destul de impenetrabil, așa știi. Mhm. Bine. Cătălina, la 3 te deconectezi de la această tematică. 1, 2, 3. Cum te simți? Bine. Bine. Voi număra de la 1 la 5, iar tu te vei întoarce aici în prezentul din care îți vorbesc. 1. Simți cum corpul tău devine din ce în ce mai ușor și îți simți corpul liber și leger, te simți bine și minunat. 2. Simți o stare benefică în tot corpul tău. 3. Ridică-ți frecvențele până la maxima ideală pentru tine. Corpul tău recuperează forța, energia. 4. Te simți liberă, împlinită, energică și fericită. 5. Ești aici și acum. Ah, Cum te-ai întâlnit cu domnul, cum îl cheamă? nu știu cum era Eridur. ceva. Eridur. Da, A fost nu. interesant. Am mai Da, făcut, am mai făcut sesiune, dar nu ne-a ieșit în cale. Probabil nu l-am văzut noi sau am da, făcut-o mai... Am fost mai șmecheri, poate data trecută, posibil, da. Cine știe? Fiecare cu cu șoretlicurile porțile lor. lui, cu Da, porțile lui. da, cu porțile lui. Cătălina, îți mulțumesc mult pentru participarea la investigare. Este foarte, foarte interesantă. Ca de obicei, când facem cunoștință cu metafizicul, tot timpul ne putem ciocni de lucruri misterioase, lucruri interesante. Le mulțumim și celor care ne privesc și ne luăm rămas bun. La revedere, numai bine, vă așteptăm. Toate bune! La revedere!